Doamna doctor Voroneanu mi-a trimis o listă aici cu oamenii care deja au pus ochiul pe niște picturi, dar în primul rând vreau să le mulțumesc și eu. Am înțeles că familia Căsăneanu, Opel și Skoda vor achiziționa o lucrare. Mi-a făcut mare plăcere când am văzut pe Facebook-ul vostru invitația evenimentului meu în fața siglei Opel. Am postat și eu Berba Ifoigo lucrul acesta și vă mulțumesc că v-ați implicat. Aplauze pentru ei! Prietenii mei de la Clubul Rotary Bacău, prin prezența domnului Postolache Cristian, va achiziționa lucrare, vă mulțumesc, aplauze pentru Clubul Rotary. Hotelul CNC, cred că zic bine, rezidenți, familia Vlase, aplauze pentru ei. Îi mulțumesc domnului director Grosu, care de fiecare dată e alături de mine. Aplauze pentru domnul director general Hidroconstrucția Moldova Bacău. Nu în ultimul rând, doamna Stoica va achiziționa o lucrare. Ea este, pe lângă faptul că e prietena mea, m-a îmbrăcat în această seară cu acest superb parvesiv. Aplauze! Da. Și lista continuă. Mă bucur pentru că ați răspuns prezent și că sunteți alături de mine. Vă mulțumesc frumos! Dar țin să precizez că nu doar cei din Bacău vor achiziționa tablouri în această seară, ci avem prieteni din Buhuș, avem prieteni din Roman, avem prieteni din Piatra Neamț, prieteni din Tecuci, Bârlad și Focșani. Deci, o seară de suflet care a adunat aici la Bacău oameni de suflet, de inițiativă, dornici să ajute. Vă mulțumim! Mulțumim, doamna doctor!